Așa te știm din bătrân, măi, la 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 la. Mândru presărat cu stâni, măi, la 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 la. Și ce-o pare cu oițe, la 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 la. Păzite de-a lor băcițe, la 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 la. Cântă codru foșnin, la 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 la. Și ciobanii fluierând, la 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 la. Te cântă băcițele, măi, la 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 la. Culegându-ți florile, măi, la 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 la. Păscând vara turmele, măi, la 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 la. Prin toate poienile, măi, la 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 la. Și fluieră tot ciobanul, la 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 la. Cum o cânta bordeanu, la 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 la. Că-i Giana de pe dungă, la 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 la. Ce-o cânta Dumitru Giurcă, la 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 la. Nimeni nu joacă Giana, la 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 la. Cantilișca și Poiana, la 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 la. Ginarii o joacă roată, la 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 la. Legănată și așezată, la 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 la. O joacă cu drag și dor, măi, la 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 la. Mândri de Giana lor, măi, la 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 la.